Cine e acolo? Cine e acolo, Floricica? Cine e acolo? Cine e acolo? Floricica mea! Cine? Cine, Floricica mea? Cine, Floricica mea? Floricica mea, te facem! Floricica mea! Cine este face gălăgie așa? Cine? Ce? Ha, vorbești! De acolo. Nu te las. Fă gălăgie. Fă gălăgie acolo. Fă gălăgie acolo. Fă gălăgie. Fă gălăgie. Fă gălăgie. Așa. Fă gălăgie acolo. Fă gălăgie. Așa, mami. Așa, mami. Așa. Fă gălăgie. Fă gălăgie. Așa. Așa. Noroc. Salut. Răzgâiciu meu. Cine e răzgâiciu? Au. Cine ești? Cine e răzgâiciu? Cine e Floricica mea? Cine ești? Cine ești? Ia zi tu. Zi tu. Cine este răzgăiciul meu? Bianca? Bravo! Cine e răzgăiciul meu? Cine e răzgăiata? Cine este? Așa. Fă gălăgie. De n-auzi. Așa, vorbești cu mami. Hai să vorbim. Hai, poate să vorbim. Nu vorbești? Nu te uiți la mami? Nu? Nu te uiți? Deloc? Nu te uiți, fată. Hai să ne ridicăm, hai. Oh, gata, hai. Hopa, bravo, mami. Răzgăiciu. Gata.